singurul neapetist. Da? Bicheta până în Cordan. O, trebuia pe kilometri. Și iarna? Ia-mă. Trebuie recentrează. S-a prins becul la benzină. Cât mai ai? Hai să vedem. Cum o pune, uite. Dacă a reușit, e cam sigur ce avem așa. Să sperăm, hai. Da, e pentru volum mare. Da, hai să o duc eu acolo în groapă, Edi. Da, auzi, hai băgăm într-o sticlă. Cum? Băgăm într-o sticlă. E asta, da. Mi-aduce aminte de taică meu. Cum băga benzină în... Vremuri, da. Băga benzină în Dacia? Da. Da, și mirosul. Și tot era ideal. Nu se prindea nimeni.